Bună ziua, doamne dragi! Sunt Marina de la crochetdecor.ro și am revenit cu o noutate pe care o avem în shop-ul nostru online. Talpa Nepal. Talpa Nepal este o talpă din poliuretan, ceea ce o face să fie foarte ușoară și comodă. Talpa vine cu găuri din turnare. Puteți începe să croșetați imediat. Nu vă mai chinui să măsurați sau să găuriți talpa. Această talpă are niște marcaje din producție. De exemplu, acesta este marcajul pentru mijlocul spatelui. Găurile sunt ușor de accesat. Eu am folosit o croșetă de 1,5 mm pentru mărimea 35, care are 23 de cm lungime. Talpa are o lățime în față de 7 cm jumate și în spate de 6 cm. Totodată este o talpă înăltuță, este mai înaltă în spate. Pentru mărimea 35 are 4 cm în spate la călcâi și în față, la vârf, are 2 cm jumate. Talpa vine cu un branț. Branțul este un branț triplu stratificat cu grosimea de jumătate de centimetru. El este moale și pufos și poate fi folosit ca atare. Îl puteți lipi sau nu de talpă. Eu aș zice să nu lipiți pentru a putea fi îndepărtat cu ușurință atunci când doriți să spălați papucul croșetat. Am început aceste spadrile. Ele arată așa. Talpa noastră Nepal vine în mărimi de la 35, care are 23 de centimetri, și o puteți găsi până la mărimea 40, care are 25,5 cm. Totodată mai avem disponibil această talpă pe culoarea negru. Găsiți talpa Nepal pe site-ul nostru crochetdecor.ro. Vă mulțumesc!